Biserica modernă a inversat cumva ordinea lucrurilor. Copiii, având tendința oricum în mod natural ca să vorbească, dacă îi lași de unii singuri, vor povesti și vor vorbi și au de spus la maxim. Da? Pot povesti ore întregi. Inventează, debitează tot felul de lucruri. Și biserica, văzând dorința asta lor, îi pune să vorbească. Păi dacă e natural pentru ei să vorbească, lasă-i să vorbească. Să cânte, să recite, da? Și când nu sunt activi în cadrul programului, lasă-i să vorbească între ei. Ce poate fi rău în a vorbi? Ce poate fi rău în a vorbi că nu înveți vreodată să taci? Nu știi ce înseamnă tăcerea. Inclusiv înaintea lui Dumnezeu. Întâlnesc oameni maturi care nu știu nici înaintea lui Dumnezeu să tac. Nu pot percepe, de exemplu, ca să meargă în rugăciune în tăcere înaintea lui Dumnezeu. Ei au doar de comunicat ceva lui Dumnezeu. N-au nimic de ascultat. N-au nimic de primi. Ei numai trebuie să-și exprime părerea. De ce? Pentru că de la o vârstă fragedă s-au inversat lucrurile. Și toți părinții, hai să vedem ce are copilul de spus. Lasă-l să tacă. Învață-l să tacă. Învață-l să asculte. Învață-l că este vremea în viața lui când mai important să tacă și să asculte și să nu vorbească. Măcar pentru 2 ore duminica. Că în rest, poate zice multe prostii și va zice multe prostii. Dar măcar 2 ore pe săptămână sau 3 ore jumate să învață ce înseamnă să taci și să taci înaintea lui Dumnezeu. Nu-i de mirare. Nu-i de mirare că atunci când cresc mari, vorbesc numai prostii. Nu au tăcut și nu au ascultat cum ar fi fost normal să facă la vremea potrivită. Și nu au cum să învețe ca să vorbească și să vorbească după voia lui Dumnezeu și din cuvântul lui Dumnezeu dacă n-au tăcut și n-au ascultat la vremea potrivită.